În județul Constanța, 5317 absolvenți de clasa a 12 au susținut proba scrisă la limba și literatura română. Ar fi trebuit să fie mai mulți, dar nu toți cei care au terminat liceul s-au simțit capabili să dea bacalaureatul. Cam greu, nu prea am învățat eu despre Mihai Eminescu. Asta a picat la bani. Da. Și ce ai scris? Ai știut ce să scrii? Da, am știut așa cât de cât. A fost ok. S-a părut greu? Nu chiar. A fost ok, să zicem. Eu am făcut doar primele două părți, n-am mai făcut partea a trei. Eu pregătit? Ai învățat? Nu. A fost ok, a fost un pic ușor, nu pot să zic că a fost nașpa. Și am făcut tot. Da, învățat? Sper să fie... Nu. N-ai învățat? Nu. De aceea am prins din clasă și cam atât. La română l-am ajutat, l-am ascultat. În dimineața asta chiar a citit Luceafăru. Pentru băiat e foarte principal să-și ia drumul în altă parte spre muncă, spre și unde îl duci, zice, ai luat bacoa, nu, îmi pare rău, atunci unde, ce fac cu el, ce facem cu copiii noștri? Celor care li s-au părut imposibile, subiectele le-au făcut cu ochiul, fițuicile și telefoanele. La nivelul întregului județ, 14 tineri au fost dați afară din examen din pricina surselor de inspirație. Un elev a avut un telefon mobil la el, știind că n-are voie și atunci a trebuit să-l dăm afară din examen. Restul nu a fost probleme, totul a fost... corect. Printre cei care ratează anul acesta examenul sunt și elevi de la colegiile naționale, Mircea cel Bătrân și Regina Maria din Constanța. Inspectorul general Răducu Popescu a interzis strângerea fondului de protocol și i-a atenționat pe profesori să fie atenți, mai ales la ciorne. Anul trecut, o clasă întreagă de la liceul Ion Bănescu din Mangalia a ajuns la poliție după ce examenul de bacalaureat a fost fraudat. Anul acesta doar două licee mai susțin examenul de bacalaureat, iar liceul Ion Bănescu din Mangalia nu se află printre ele. Tinerii eliminați de la o probă pentru fraudă sau tentativă de fraudă nu mai au dreptul să participe la următoarele două sesiuni ale examenului de bacalaureat.